Sfânta Dumnezeu să vă binecuvânteze și anul acesta în care am intrat cu binecuvântările de sus și binecuvântările de jos. Și El știe cel mai bine ce avem fiecare nevoie și sunt înaintea dumneavoastră, sunt rușinat, dar în același timp mă simt atât de binecuvântat de Harul Domnului. Să pot în această primă duminică din anul acesta să stau înaintea Domnului și înaintea dumneavoastră și vă spun sincer că mă simt nevrednic și aș vrea înainte de a spune nevrednicia mea pe lângă alte nevrednicii, pe lângă alte neîmpliniri, pe lângă alte neajunsuri ale mele personale, să atât mulțumire Domnului că sunt în casa Domnului împreună cu soția mea, împreună cu copilașii care Domnul mi-a dăruit și este un har. Poate nu realizăm îndeajuns decât atunci când nu putem, când vrem să fim împreună la închinare, când vrem să fim în prezența Domnului și situația ne împiedică. Dar doresc să mulțumesc Domnului și apoi să mulțumesc tuturor care se roagă pentru cei care au nevoie de rugăciune. Să mulțumesc tuturor în numele Domnului Iisus pentru cei care ne-au sprijinit și pe noi. Pentru că în viața asta trecem prin multe și, așa cum vorbeam cu fratele Timotei, atunci când ne dorim cel mai puțin, atunci când ne așteptăm cel mai puțin, atunci Dumnezeu îngăduie. Și toate acestea, cred, sunt convins că sunt spre binele nostru și nici de cum. Dumnezeu nu îngăduie aceste lucruri ca să ne distrugă, ci vrea să ne facă părtași sfințeniei Lui, vrea să ne facă părtași dragostei Lui, a purtării Lui de grijă și să-L vedem pe la lucru în viața noastră. Nu-i așa? Dacă nu te împiedici și cazi, nu poți să realizezi ce dureroasă putea fi căzătura aia. Dacă doar te zgriați, poți să spui, puteam să îmi rup piciorul. Sau poți să mergi mai departe și doar atunci vezi mâna Domnului când te lasă și cu ochii aceștia fizici să vezi că El e în controlul vieții și îi mulțumim Lui pentru toate. Și acum să spun și neajunsul meu sau rușinea cu care vreau să o mărturisesc, de ce nu? Chiar în ajunul anului 2015, adică în ultima zi în 2014, știți că circula pe aici o foaie cu planificarea Bibliei, să o citim Biblia și mâna. Și doresc să mulțumesc Domnului și să vă încurajez pentru ceea ce ați reușit să vă țineți de această planificare și ați reușit să citiți Biblia anul trecut. Eu vă spun, mi-am propus, aș fi dorit și am zis, Doamne ajută-mă, dar probabil această rugăciune n-a fost atât de bine închegată sau sudată și cu voința mea. Și n-am reușit ca să mă țin această hotărâre sau promisiune și am zis, uite, a trecut un an și ce mai scump, ce mai de preț, am lăsat să treacă pe lângă. Pentru că noi avem priorități. Nu avem probleme, nu avem lucruri. Și Dumnezeu de multe ori ne dă toate aceste priorități peste cap și nu de multe ori mi s-a întâmplat. Ca să-mi arate că dacă El nu-mi dă o zi de care să mă bucur, pot să-mi fac programul cum aș vrea, că nu mă voi bucura de acea zi. Și intervin atâtea probleme și atâtea piedici și nu pot ca să-mi realizez ce mi-am propus. De aceea aș vrea ca împreună și pe dumneavoastră să vă încurajez și să anul acesta să fie un an al apropierii de Cuvântul Domnului. Sunt vremuri grele, care tot mai grele se arată la orizont, pentru familie în primul rând, apoi pentru Biserica Domnului. Deci nu putem să ne dezicem, nu putem să ocolim, n-avem cum. Vom fi și suntem confruntați. Ceea ce ne va da putere, așa cum în Apocalipsa spune Cuvântul Domnului, ceea ce ne va asigura biruința este cuvântul mărturisirii noastre. Dacă vom avea ce să mărturisim, dacă vom fi îndeajuns de puternici în situațiile critice din viața noastră, vom putea, așa cum spune psalmistul David, să nu păcătuim împotriva lui Dumnezeu. Și El și-a propus și a spus, drâng cuvântul tău în inima mea, ca să pot să-ți trăiesc o viață plăcută, să nu păcătuiesc împotriva ta. Și cred că este unul din lucrurile care ne vor ajuta să trăim în continuare o viață de biruință, o viață de apropiere de Dumnezeu și să putem să sfârșim această alergare și Domnul să mă ajute pe mine în primul rând și apoi pe toți cei care doresc să ne apropiem de Domnul și să-L așteptăm pe El. Amin. Amin. În această seară avem acest text frumos, minunat și m-am gândit citind, odată că este un pasaj cunoscut care ne aduce în fața noastră câteva persoane, în mod deosebit aș vrea să mă opresc la acești doi oameni, la Simeon și la Ana. Trec peste
Acest cadru care a fost citit înaintea pasajului când Iosif și Maria, după aproximativ 40 de zile, dacă nu greșesc, s-au înfățișat la templu. Spune că după 7 zile, ce împlinea legea, tăierea împrejur și apoi zilele de curățire, aproximativ 40 de zile. Și în toate, cum am spus și data trecută, această familie este un exemplu pentru noi. Atât în ce privește împlinirea legii, pentru că Iisus era un copil, era un bebeluș, doar de câteva zile. Dar Maria și Iosif au știut că ei își trăiesc viața lor înaintea unui Dumnezeu care vede totul, care este în același timp un Dumnezeu exigent, care vrea cuvântul lui să fie păzit. Și cuvântul Domnului spune, tu ai dat poruncile tale nu doar ca să fie un cod de legi, ci ca ele să fie păzite cu sfințenie. Și tot Psalmul 119 spune, de a ținti căile mele, de a avea aceeași direcție căile mele, la vederea orânduirilor tale, atunci nu voi roși de rușine, atunci voi putea să fiu biruitor. Și aceasta este dorința acestui om al lui Dumnezeu, să aibă cuvântul lui Dumnezeu în viața lui. Și această familie a dat dovadă de un exemplu ireproșabil în toate, la toate nivelele, față de autorități, față de legea lui Dumnezeu, față de oameni, în toate circunstanțele. Chiar și atunci când n-au înțeles și a trebuit să fugă în Egipt, Fiul lui Dumnezeu să fie dus în Egipt. De ce? Cuvântul Domnului trebuia să se împlinească și au fost gata, așa cum Maria spunea, iată roaba Domnului. Și cred că același lucru ar trebui și noi să fim gata ori de câte ori. Cuvântul Domnului ne spune, ne cere ceva să spunem, Doamne ajută-mă să împlinesc. Prea multe ori suntem gata să comentăm, să interpretăm, să ne întoarcem pe toate părțile ca să ajungem să țintească căile noastre în direcția dorită de noi. Dar nu! Cuvântul Domnului ne zice un lucru. Dumnezeu a dat porunurile Lui. Poruncile Lui, cuvântul Său este dat pentru binele nostru, pentru veșnicia noastră împreună cu Dumnezeu. Și am spus, privim puțin cu ajutorul Domnului la acești doi oameni, Simeon și Ana, și aș vrea ca să încerc cu o declarație, cu o explozie, o izbucnire acestui om, care spune versetul 29, acum slobode în pace pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău. Căci au văzut ochii mei mântuirea ta, pe care ai pregătit-o să fie înaintea tuturor popoarelor, lumina care să lumineze neamurile și slava poporului tău, Israel. Și ascultăm aceste cuvinte, ce spune acest om? Doamne, sunt gata să mor. Sunt gata să plec în veșnicie. Este o expresie neobișnuită poate pentru noi și spune, Doamne, acum slobozește-mă în pace. Cu alte cuvinte, nu mai am nimic ce să mai aștept în continuare. Totul s-a realizat așa cum mi-am dorit. Sunt atât de mulțumit, sunt atât de fericit și sunt gata. Mi-am atins scopul, cu alte cuvinte. Și ne întrebăm noi, cum? Acum când vine în templu Maria cu Iosif și cu pruncul Iisus, acum când Simeon vede mântuirea lui Dumnezeu, el și-a încheiat lucrarea, și-a încheiat așteptarea pe acest pământ. V-ați dori să aveți aceeași stare la sfârșitul unui vis, a unei planificări, a unui țel în viață. Ne propune multe. Și așteptăm multe de la viață. Ne facem planuri și acesta este un început de an. Și poate deja ne-am și făcut schița anului 2016. Cu toate că nu știu dacă la sfârșitul anului 2016 să se împlinească schița noastră, planul nostru, strategia care ar vrea să desfășoare lucrurile. Să privim în urmă și să spunem, Doamne, acum, cu adevărat, slobozește-mă în pace. Am făcut tot ceea ce trebuia să fac și sunt mulțumit. Că tu ești mulțumit. Nu știu ce am putea să spunem în momentul acesta, dacă am privit la trecutul nostru, pentru că multe ne punem noi în gând să facem și în multe feluri de multe ori ne trăim viața și credem că e bine. Și Solomon a zis că multe credințe se par bune omului. Și noi suntem inteligenți, suntem înțelepți, ne considerăm noi. Să ne aranjăm lucrurile de așa natură încât să spunem noi că îi se iase așa, pe felie, foarte bine, la fix. Dar
ar trebui să ne întrebăm dacă la sfârșitul acestei alergări ale noastre, a ceea ce ne-am propus să facem și să se realizeze așa, am putea să privim în urmă și să fim cu adevărat fericiți, cu adevărat împliniți și să avem cu adevărat o notă de mulțumire privind în urmă. Poate că noi am reușit cumva să ne justificăm, să zicem, tot nu-i rău. Dar acum să mergem mai departe. Dacă Dumnezeu ar privi la planul nostru, care să zicem că s-ar împlini așa cum ni l-am aranjat, ni l-am întocmit în mintea noastră, cum ar privi Dumnezeu la finalul alergării noastre, mai lungă sau mai scurtă? Acest om a primit o promisiune din partea lui Dumnezeu și în versetul 26 spune: Duhul Sfânt îl științase că nu va muri înainte ca să vadă pe Hristosul Domnului. Duhul lui Dumnezeu l-a înștiințat și a spus: tu o să rămâi în viață. Și iată, era bătrân și putea să gândească: Doamne, deja sunt la limita limitelor și tu mi-ai promis. Și el rămâne mai departe în așteptarea făgăduinței lui Dumnezeu. Dar ceea ce este frumos, ceea ce este demn de urmat, că nu rămâne pasiv în așteptarea făgăduinței Domnului. Spune versetul 25, mergem mai la început. El aștepta mângâierea lui Israel și Duhul Sfânt era peste el. Odată ce Dumnezeu a făcut promisiunea prin Duhul Sfânt, acest om, am spune noi, putea să stea liniștit, să treacă anii, să-și vadă de treburile paralele, familiale, profesionale, cum vreți dumneavoastră, știind că Dumnezeu ce a promis aduce la îndeplinire, nu-i așa? Și iată că omul acesta se vede responsabil, odată cu făgăduința primită, că nu va muri înainte să vadă mântuirea, se vede că el trebuie să fie parte din acea împlinire a făgăduinței. Spune că aștepta mângâierea lui Israel și nu doar atât. Duhul Sfânt era peste el. Asta înseamnă nu o viață în care dintr-o dată vine Duhul lui Dumnezeu, vrea, nu vrea omul, dintr-o dată el așteaptă, vrea, nu vrea, nu. Atâția oameni au fost în vremea lui, atâți lideri religioși, atâți oameni care se pretindeau, așteaptă pe Mesia și a trecut Mesia pe lângă ei, pentru că nu l-au așteptat cum trebuia să-l aștepte. Și acest om, iată, îl așteaptă, nu oricum. Ascultați, în versetul 25 spune, descrie oarecum portretul acestui om, portretul vieții lui de om credincios, ca să nu spun creștin, creștinii au fost după venirea Domnului Iisus. Omul acesta ducea o viață sfântă și era cu frica lui Dumnezeu. Cred că este foarte clar. Un om care a ales să trăiască un alt mod de viață în timp ce ceilalți, cu templul Domnului, cu poruncile, cu rânduirile, cu legea, mergeau și erau foarte, foarte atenți ca toate detaliile să le împlinească, dar nu din adâncul inimii. Și acest om spune că trăia o viață sfântă. Nu simula, nu arăta imaginea lui ca o viață sfântă. Că noi ușor putem să păcălim pe alții. Și cel mai bine că nu ne vedem foarte des, că nu lucrăm împreună, că nu suntem poate în aceeași familie, ca să ne confruntăm în diferitele situații ale zilei, ale vieții. Și atunci vedem cine suntem noi, cum ne sare țandra, cum scoatem cuvinte care ne rușine după aia că le-am rostit, că noi suntem capabili să scoatem așa ceva. Când ieșim din fire și ne justificăm în tot felul și spunem, asta e. Dubeam cu un frate zilele acestea și spunea, oare chiar Dumnezeu e mulțumit de starea noastră? Tot timpul să ne lamentăm și să ne recunoaștem starea noastră, că așa suntem slabi, nevrednici și să spunem, frate, nu te uita la mine sau la oameni sau la prieteni. Uită-te la Domnul Iisus. Și tot timpul să arătăm spre Domnul Iisus. Și e bine că arătăm. Dar haideți să vedem ce au făcut ucenicii Domnului Iisus care n-au spus uită-te la Domnul Iisus, ci a spus uitați-vă la noi. Și purtați-vă după pilda care o vedeți în noi. Și Apostolul Pavel care spune călcați pe urmele mele. Întrucât și eu calc pe urmele lui Hristos. Nu le-a fost frică. Nu le-a fost rușine. Nu le-a fost teamă că greșesc atunci când făcea acest îndemn. Călcați pe urmele mele.
Și aș vrea ca Domnul să ne ajute pe fiecare dintre noi să ajungem la această stare, să spunem celor din jur, uitați-vă la noi și noi veți vedea pe Hristos. S-a cântat mai întâi cântarea aceasta aici. Tatăl, noi vrem ca slava ta să poată fi văzută în noi. Și pentru aceasta e nevoie de aportul nostru. Acest om trăia o viață sfântă și spune că era cu frica lui Dumnezeu. Nu o viață de libertin, să spun, pot să fac ce vreau. Sunt creștin, sunt copilul Domnului, sunt privilegiatul lui, pot să trăiesc oricum. Nu! Trăia cu frica lui Dumnezeu și Domnul Iisus spunea într-o întrejurare lui Matei 11 sau 10, dacă nu greșesc, Matei capitolul 10 cu versetul 28, spunea Domnul Iisus, nu vă temeți de cei care ucid trupul și nu mai pot să facă nimic. Nu mai pot decât să se atingă de acest trup. Și spune Domnul Iisus mai departe, temeți-vă de acela care poate să piardă și trupul și sufletul în ghienă. Cu alte cuvinte, temeți-vă de cel care este creatorul, care are controlul peste toate lucrurile și peste viața voastră. Și în cuvântul Domnului vom vedea în atâtea rânduri cum suntem îndemnați. Și aș vrea să citesc ce spunea Solomon, însăși Solomon. Proverbe capitolul 9 cu versetul 10, în privința aceasta. Că noi de multe ori ne declarăm înțelepți și într-o societate foarte modernă, care știe, le știe pe toate, care le anticipează pe toate și ascultă, spune versetul 10, ca să începem să fim înțelepți, în primul rând trebuie să luăm cu abecedarul, să luăm cu lucrurile elementare și spune începutul înțelepciunii este frica de Domnul. Nici nu putem să spunem că am început să înțelegem ce înseamnă înțelepciunea decât în momentul în care recunoaștem autoritatea supremă a lui Dumnezeu deasupra noastră și în viața noastră. Și spune, știința sfinților, nu a oamenilor. Oamenii se laudă cu știința și cu descoperirile științei. Și Pavel spune, pe nedrept numit așa, pentru că neagă intervenția și implicația lui Dumnezeu. Spune, știința sfinților este priceperea. Și dacă vrem să fim pricepuți, dacă vrem să fim înțelepți, în primul rând, trebuie să ne raportăm cum trebuie la Dumnezeu și Domnul să ne ajute. În Proverbe 14 cu 27, tot legat de această înțelepciune, spune cuvântul Domnului, frica de Domnul, ea este un izvor de viață. Nu se limitează doar să zici că vezi lucrurile în fața ta. Este un izvor de viață care și dă viață în jur, care și răspândește acea mireasmă în jur. Și nu numai atât, această frică de Domnul izvorăște până în viața veșnică și spune, ea ne ferește de cursele morții. Dacă vrem să avem viață veșnică, dacă vrem să avem viață cu Domnul Iisus, în primul și în primul rând, trebuie să avem frică de Domnul. În primul și în primul rând să privim la cuvântul Domnului, să spune, Doamne, așa cum în seara această seară, și așa m-am bucurat, toate cântările ce s-au cântat, e de fapt predică. M-am gândit că poate și ar fi trebuit să mă ridic să spun. Pentru că s-a vorbit despre vocea Domnului, care trebuie să o ascultăm zi de zi, s-a vorbit despre ce a zis Solomon, că toate sunt deșertăciune și să avem grijă că s-ar putea să avem gustul amar privind în urmă. Apoi s-a cântat aici acea rugăciune să ne schimbe Domnul inima, să ne facă mai curat. Și dacă vrem, cu adevărat, să beneficiem de acest tezaur al vieții veșnice, trebuie să lăsăm pe Dumnezeu să ne schimbe inima și Domnul să ne ajute să lăsăm pe El să lucreze. Și cuvântul Domnului spune aici, mai departe, la acest om, că după ce a venit în templu, după ce a făcut acea declarație, a mai fost o persoană acolo, pe nume Ana, care rămasă văduvă după 7 ani de la căsătoria ei, spune că nu înceta și nu se depărta de templu și zi și noapte slujea lui Dumnezeu cu post și rugăciuni. Pe lângă viața noastră care trebuie, dacă vrem să fim cu Dumnezeu, trebuie să o trăim în frică de Dumnezeu, în ascultare de El, să avem o viață în care, așa cum spune cuvântul Domnului despre Simeon, aștepta ceva, ce nu așteptau ceilalți oameni, spune despre această femeie că nu numai că aștepta, slujea înaintea lui Dumnezeu zi și noapte cu post și rugăciune. Este o descriere frumoasă a unei vieți după voia lui Dumnezeu. Și am spus, dacă vrem ca viața noastră să fie trăită cu folos, și să nu ne fie rușine sau să nu ne pară rău. Pentru că multe staruri privite de afară ca niște oameni glorioși
au mărturisit însuși și ei, că atunci când au ieșit de pe scenă, pohoteau în plâns, pentru că viața lor era neîmplinită. Și foarte mulți au sfârșit-o, știți dumneavoastră, că nu și-au găsit sensul vieții. Și ne-am fi spus că sunt oameni valoroși, oameni care n-au știut să prețuiască clipele care Dumnezeu le-a dat pe acest pământ. Și s-au sinucis mulți dintre ei. Și-au lecat viața în drog, în alcool și în tot felul de fapte, pentru că nu mai aveau nicio speranță. În această seară suntem chemați să facem, încă o dată, o revizuire a vieții noastre, a valorilor noastre, a ceea ce așteptăm noi în viața aceasta. Ce ne preocupă? Și este anul 2016. Spunem că așteptăm pe Domnul Iisus să vină. Și o cântăm. Și ne rugăm și spunem, vină Doamne. Dar ceea ce vrea Dumnezeu de noi, să vadă că așteptarea noastră cu adevărat este reală. Ne implică cu adevărat în ceea ce suntem, în ceea ce spunem, în ceea ce facem. Pentru că doar să cântăm nu-i de ajuns. Mulți au cântat. Și mulți, spune Domnul Iisus, spun, Doamne, Doamne, și mulți se roagă, dar spune, nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția Tatălui meu, ceea ce care face, uitați, acțiunea, implicarea persoanei în voia, în acțiunea care Dumnezeu vrea să o face. Și aș vrea ca să privim în câteva cuvinte, am spus la fratele Iosif, că vreau, la fărul sper să închei și sper să fiu aproape, vreau să privim puțin la Solomon, că s-a cântat despre el și am avut pe inimă și eu cred că e important să punem în contrast, să comparăm ceea ce oamenii își așteaptă de la viață. De ce să nu fim sinceri? Când ne așteptăm de multe ori să avem o carieră reușită, să avem succes, să avem bani, să avem. Și parcă nu mai ne ajunge ce avem. Și a fost un om care le-a dat pe toate și vreau să numai puțin să citim despre el. Și cuvântul Domnului spune în Eclesiastul 2. S-a cântat despre el, așa că deja sunteți la curent în atmosfera acestui nume. Solomon, care a fost cel mai înțelept om de pe pământ, care a trăit. Și în Eclesiastul 2, după ce le are pe toate, după ce le aleargă, sistemul de valori s-a concretizat în a vedea, în a gusta din plin tot ce oferă viața. În capitolul 2, cu versetul 4. Am făcut lucruri mari, spunea Solomon. Mi-am zidit case. Mi-am sădit vii, mi-am făcut grădini și livezi de pom și am sădit în ele tot felul de pom roditori. Mi-am făcut iazuri ca să ud dumbrava unde cresc copacii. Am cumpărat robi și roabe și am avut copii de casă, am avut cireste boi și turme de oi, mai mult decât toți cei ce fusese înainte de mine în Ierusalim. Mi-am strâns argint și aur și bogății ca de împărați și țări. Mi-am adus cântăreți și cântărețe și desfătarea fiilor oamenilor o mulțime de femei. Am ajuns mare, mai mare decât tot ce erau înaintea mea în Ierusalim. Mi-am păstrat chiar înțelepciunea. Tot ce mi-au poftit ochii le-am dat. Nu mi-am oprit inima de la nicio veselie. Și-am lăsat-o să se bucure de toată truda mea. Și aceasta mi-a fost partea din toată osteneala mea. Apoi, concluzia. Am spus că întotdeauna există un bilanț. Privim în anul trecut, privim la viața noastră și nu știm ziua de mâine. Dar înapoi putem privi și în seara aceasta, dacă cumva direcția noastră nu este pe făgașul bun și nu ne asigură împlinirea la capăt, fericirea, e momentul pocăinței, e momentul ca să cerem lui Dumnezeu înțelepciune, să ne schimbăm acazul vieții noastre sau direcția idealurilor, a țelurilor în viață, ca să privim cu adevărat în urmă și să spunem, cum a spus un om și o să închei cu el, ce a spus el. Spune, apoi când m-am uitat cu băgare de seamă la toate lucrurile pe care le făcusem cu mâinile mele și la truda cu care le făcusem, am văzut că în toate este numai ce-a cântat corul de fete. Deșertăciune și goală după vânt și că nu este nimic trainic sub soare. Versetul 20, ca să nu putem acasă citim Eclesiastul, este de fapt cartea care Solomon a scris-o nu la începutul vieții, la sfârșitul vieții. Și aceasta e concluzia la tot ce el a făcut, pentru că i-a dat Dumnezeu înțelepciune, dar această înțelepciune putea fi folosită 100% în direcția cea mai potrivită. Și el însuși se confesează și spune, versetul 20, am ajuns până acolo că m-a apucat o mare deznădejde de toată munca pe care a făcut-o sub soare. Descurajat. Descurajat de moarte. Și dacă vom citi, vom vedea că spune că
ne-am răcit viață, spune el. Cred că nu vrem să avem aceeași experiență la capătul drumului nostru. Cred că vrem să spunem ca și Simeon, Doamne, slobozește în pace. Cred că vrem să spunem ca și Apostolul Pavel, care vreau ca să citesc și să închei cu ceea ce a spus el, în 2 Timotei, capitolul 4, versetul 6 la 8. Și aș vrea ca să luăm și pentru noi ca și o deviză ceea ce a spus el. Spune Apostolul Pavel, după toată lupta și alergarea pe acest pământ, eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. Și bătrânul Pavel, și bătrânul Simeon, și bătrâna Ana de 84 de ani privesc înapoi și nu regretă o secundă trăită în ascultare de voia Dumnezeu. Ce spune, sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură, ca ceva împlinit, ceva de un miros plăcut înaintea lui Dumnezeu și spune, m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. Și ce mai frumos, de acum nu vedea decât glorie și spune, de acum așteaptă cununa neprihănirii, pe care mi-o vedea în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept. Și acum ascultați, nu numai pentru el, e pentru toți care vor. Și nu numai mine, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Domnul să ne ajute. Amin. Amin.